Și salut și bine m-am găsit la al miliardul episod de Brawl Stars. V-am vrut să joc la Championship, dar uitați ce s-a întâmplat. Am jucat fratele meu pe contul meu și eu pierdut 3, bă, măcar bine că câștigat 3 meciuri. Avem 3 cestare de astea mari, 12 Brawl boxuri și 3 Big boxuri. Și vreau așa să fac, să le strâng astea, mai strâng în continuare. Oricum Brawler nou o să apară peste o lună, 2, 3 maxim, nu știu dacă am dus prea mult deja. Și o să fie, cred că, 2 brawleri. Au arătat 2 în videoclip. Și aș vrea să push-ăm spre asta, spre, cum se zice, spre 10.500. Și după aia facem spre Megabox. Să luăm. Ce de-abia aștept să gat bara. Când am să gat bara, vreau să am și 50 de abonați. La 50 de abonați o să facem un giveaway cu niște AirPod-uri. Dați share la prieteni la acest canal. Bă, avem prieteni. Eu am ieșit din club, am intrat acum din nou, sunt membru, fiindcă n-am niciun președinte activ, n-am niciun vice activ, adică doar el și restul senior și nu pot să-mi dai. Bun, hai să vedem, jucăm Haze dacă tot e mapa nouă. Bă, mereu un ricoșet, hai să vedem cu Rico, pe nenea Rico. Bă, să pornim și eu sunetul de la Brawl Stars, nu știu, acum fac degetele mele. Așa, perfect, o să... Hai că-s pregătim, mi-am pocnit și degetele, hai pe băieți. Da. Cu ce am căzut de echipă? Și când mă uite, oamenii au bul, El Primo, pe bune, fratele meu, pe bune. Trebuie să-l bagi și pe ăla la tu. Trebuie să-l bagi și pe ăsta, trebuie să-l bagi și pe ăsta. Nu-l bate el. Trebuie să-l bat eu, frate, că ăsta nu-i de treabă. Vedeți că eu nu acolo, cred că. Îmi place să vorbesc așa, că e de parcă știi m-ar auzi și că nu mă aud. Hai, dați bă, mergeți, dați-le, că ne-a dat, o venit bula la 2 secunde și uitați ce ne-a făcut la bază. Hai că suntem la fel, bă, nu, eu mai puțin ca noi. Eu trebuie să stau să-i bat pe ăștia, că ăștia minus de treabă. Că vii să-l bagi pe vânt, vii să-l bagi pe vânt, vii să-l bagi pe bul, vii să-l bagi pe bul, perfect. Haideți, păi acum, Dynamite, dacă sparge aici, boss, sparge asta, Dynamite. Ok, eu trebuie să văd acum cum îl bat pe Bulinski, deci Bulinski mortale. Aoleu. Acum că nu am super bani, l-am hâț, dă-le. Ne spar, n-am ce să mai fac. Eu ce să mai dau bossule, că ne spargă și dacă nu merem acum în foc să pe ei, oricum aia, cred că-s morți, nu știu ce să zic. Hai, bă, frate, pe bun. 300, hai pe ei, dă... Mamă, cum am apărat gestul. Bun, băieți. Hai că cresc chesturile, acolo cresc. Hai să deschidem chesturile, băieți. Bun, primul Brawl Box, 8 gemuri, să trăiești, boss. Oricum se bagă skin nou. Și al doilea Brawl Box, nimic. Asta, nimic. Asta, nimic. Asta, nimic, 3 gemuri. Bă, gemurile sunt bune, nu zic nu. Etichete, mai facem gesturi. Hai să deschidem. Deschis oricum din asta cade ceva. Și Star Power-ul pe Colt. Să trăiești, domnul. Hai să vedem Star Power-ul pe Colt. Bun. Îi selecta. Dăm și un match. Am luat și un Star Power. Era mai bine un Brawler. Acum pot să-mi apucat Brawler. N-are rost să mai strâng bănuți. 5. Și din nou. 29 de 4. Bun, și nu mai avem Brawl Box-uri. Și te rog, domnule, din nou se încarcă greu. Hai cu un brawler nou, dă-mi-o pe B. Nu vrea să o dai pe B, frate. Nu vrea să o dai pe B, băi, ești prost, ultimul chest. Și te rog, B. Nimic. A fost 3. A 3 îți dă normal. Și gemuri măcar, dacă îmi dă gemuri fericit. Și astea au fost chesturile, deci din 15 chesturi am primit un Star Power, băieți. Bun, hai să dăm skill boost la acel ajută. You call movement speed in current be 10%. Ok, hai să dăm un meci de test pentru el.
Hai, băieți. O căzut star power. Mama, ce nu înțeleg de ce am avut lagul ăla. What the hell? No, bă, cred că era mai bună la cu raza lungă, nu știu. Mie ăla îmi place mai mult, fiindcă pot să joc mult mai bine că la că e bun și asta. Bă, să știi că se mișcă mai rapid cum... Bă, nu, cum ăla... Mai rapid, frate, până la urmă 10%, e 10%, dar n-ai cum să te miști. Ca cu 80%, dar hai să rapid. Ar vine și asta și mai vine și ăla Daril. Hai, Daril, ajută Daril, așa, hai că Daril, bine, Daril. Thank you, Daril. Prefer că l-au bătut. Ok, hai, facem timp, dar nu vine către mine. Am supărat. Să fac băieți, să încarc o supără, n-are rost să dai în mine. Da, nu vine către mine, nu vine către mine. Ăsta le-am împrează. Și pot să zici... Bun, băieți, facem teaming-ul ăla mare. Uite, acolo, uite și lui. Să radem boschete, să vedem dacă e în boschetele să deci aici noi. Deci e acolo și what? Bă! Dar am verificat boscheță. Mă, plus 1. Bă, nu știu ce să de star power-ul nou. Decent, frumos, îmi place. Elegant, cât de cât. Hai jucăm și un haste. Păi și acum m-am gândit. Eu am deschis gesturile mele. Să le mai strâng oricum, că vreau să-mi strâng ceva pentru ăla. Da, mi-a dat un abonat un cont. Mă bucur în primul rând că mi l-a dat și mă mir. Mi-a dat un cont cu... Are 30, 40 sau chiar 60 parcă a avut, nu știu. Apăs mort. Dacă vine și dă și la mine. Hai bă frate, și Jessia mea ce face? Măcar bine că am și eu om care îmi bazează acolo. Bă, într-un fel m-a ajutat să zic că... Hai că am un bază de acolo. Dacă e, avem. Hai că avem. Avem dacă e. Hei, dar cine dă atât damage? Cred că Dana mai trebuie să... Are Bendaid. Hai pe ei, dar oricum ne bada, am ce să mai fac. Nu știu să joc la trofee mare așa bine. Că nu știu să joc bine, nu știu să joc mai deloc, că ai problemă. Ok, hai că am bătut-o pe Shelly, bă, să-i dacă avem forță să mergem direct pe ei, da, ce forță ai, măzule. Taci că îi batem. Taci, nu fi prost. N-am dat în chest. 10, dar nu, încă mai are Shelly. N-ai ce să le mai facem. Pe bune, frate, cum am pierdut meciul ăsta și îmi dă minus multe, că până la urmă și-are... Mâna mea. Eu nu mă mai joc cu Cold, că Cold mi-a trebuit. Hai să o gradăm pe Shelly la Power, o băieți. Avem Power-ul pe Shelly, că nu mai am bani acum. Mai să vedem Power Level, vreau să văd Power Level, deci 10, 8, 7. Bun, băieți. O să băgăm următoarele puncturi fie de băgate doar în Shelly, ca să facem de-astea. Ok, Alex 27, băieți, n-avem băieți care cu cine să jucăm. Am luat și pe minus. Se dau greșit la corp. Bă, eu vreau să-mi upgradez. Power 7. Să upgradez mai pe penny la nu, ba mai am bani. Atât. Ba mai am un brawler pe cine, cred că pe am era. Și încă, oleu, pe bune. Geam să strâng geamurile. Când o să am bani o să upgradez. Bă, n-am ieșit la cum zice Bamtiu. Ce să jucăm? Ce să mă joc? Jucăm Brawl Ball, ce mapă, nu știu, bătă pe mapa asta. Hai să jucăm cu... Nu, pe Ams. Bă, mai avem până din toți brawlerii la rank 20. Nu cred că mai am brawleri la rank 15. Mă uit acum după meciul ăsta și vă zic. Hai să vedem dacă putem face ceva. Eu vreau să-ți doar mingea păzăt așa. Că dacă e... ce-o fugit, vezi că e el acolo, de aia nu m-am băgat nici eu.
O stricat și super, ai stricat și un super, bravo, frumosele. Mamă, dar rupem. Rupem, hăț. Ia mingea, tai, că n-are să vin obligat pe o parte. Și dacă eu mă cu asta, tăierile. Ce? Machi îl cheamă pădarii. Hai, nenea Machi, să te văd. Rung. Bă, dar Brian a stat direct în ei, nu stăți la discuții. King e un bun, plus 8 trofee, băiatul, și 500, 2 trofee pe EMS. Bun, hai să vedem aici dacă Mostrov, da, Mostrov. Bun, deci rang 24, 21, 20, 19, vreau să dacă am sub rank 15, să știu să cresc pe, da. Hai să luăm direct pe nenea Pam, pe doamna Pam. Videoclipul ăsta de Brawl Stars o să fie puțin mai lung. Și vreau să-mi ziceți dacă vă place noul intro. Păi și acum vreau să mă învăț mai bine să editez videoclipurile. Mamă, eu stai și vorbesc și meciul început. Ok. Oricum am să mai pun un videoclip de pe alt cont când încerc să mă calific. De pe contul mic. Cum ar fi să încerc să mă calific. La asta, la cum zice, la... Hai că v-am pus ilu. L-o spart, ești prost. Nu da. What? Crezut că a dat gol. Am creat o echipă. Am creat o echipă. Lasă. No, cât de prost e, fratele meu, să mor tu și super înulță pe el. Bă, bate în cap de om prost. Ce acum mi s-o blocat mie. Bă, dar asta e o problemă de la Supercell. Cu netul, de tot mi arată că ne sunt lost. Am net până la urmă de la Barosani și mai are greu. Ia mingea, dă pase. Bravo, bossule. Am crezut că nu dă pase, vine și... Nu mă supăram, dar pierdeam ceva timp. Bun. Hai, Spike-ule, ajută-mă, Spike. Bă, Spike poate să facă treaba dacă dă numai hituri predictori. Ți-am zis? Bun, hai că nenea Crow. Doamna Crow. Bă, și vreau să vă arăt ceva. Știu și eu 2 familii din Brawl Stars, adică niște brawler care ar face o familie după spusele celor de la Brawl Stars. Bun. Hai să... Dar nu cred că nu i-am pe toți, dar am să vi-l arăt așa de acolo. Bun. Primul. Ok, fiți atenți. E Jessie. Bibi, pardon. Are băta pe spate, nu? Bun. Are o Bull. Are și el ceva pe spate. Și... Unde eu nu l-am, îi Crow. Îi dați. Toți trei au ceva. Bă, vreau să vă învăț ceva. Videoclipul ăsta poate să aibă și 2 ore. Că nu mă interesează. Vreau să iau Mythica Gin. Și vreau să încerc ceva ce am văzut pe internet. Bine, unii boss cred că bătuți. Da? Ok, hai să vedem. Hai să-mi încarc superul pe ăștia. Eu pe Gin. Ok, bun. Oricum, cred că dacă treci cu superul... Bună. Bine, deocamdată nu. Deci eu încerc să o fac direct așa. Deci ăsta-i mor primul. Sau nu, trebuie să-l trag mai de aici. Nu. După aia se spawnează, știi? Ok. Și mă duc jos și mi încarc superul. Dar o să dureze ceva. Am să revin... Nu! Trebuie să-l bat pe ăla. Am să revin după ce